De ce să împlinesc rugăciunea? Profetul Muhammed sallallahu alaihi wasallam spune într-o relatare: de la o rugăciune la alta, de la o vinere, rugăciunea de vineri, la o altă rugăciune de vineri și de la un Ramadan la un alt Ramadan, Allah iartă toate păcatele săvârșite între acestea atât timp cât omul stă departe de marile păcate. Ce înseamnă acest hadith, această relatare? Pe scurt, spune profetul Muhammed sallallahu alaihi wasallam, avem trei lucruri care ne iartă păcatele. Curățenie zilnică, curățenie săptămânală și curățenie anuală. Zilnic, de la rugăciunea de dimineață până la rugăciunea de prânz. Dacă eu am făcut rugăciunea de dimineață și până la rugăciunea de prânz, dacă am greșit, am făcut păcate mici, odată ce îmi îndeplinesc rugăciunea de prânz, Allah îmi iartă păcatele trecute. Atât timp cât ele nu sunt, bineînțeles, păcate mari. De la rugăciunea de prânz până la cea de după masă, Allah iar îmi iartă păcatele. Deci este o curățire zilnică. Apoi, în relatare spune de la juma la juma, de la rugăciunea de juma până la rugăciunea de juma. Deci, o dată pe săptămână, dacă un credincios a îndeplinit, a făcut rugăciunea de vineri săptămâna aceasta, până săptămâna viitoare, la rugăciunea de vineri, dacă face și a doua rugăciune de vineri, între aceste două rugăciuni, toate păcatele pe care le-a săvârșit, Allah le va ierta atât timp cât nu sunt păcate mari. Și de la Ramadan până la Ramadan, aceasta este curățenia anuală, o dată pe an, deci întreg anul. Dacă tu ți-ai făcut datoria de Ramadan și al doilea Ramadan ai ținut postul, ți-ai făcut datoria, Allah iartă păcatele. Deci avem curățenie anuală, curățenie săptămânală și curățenie zilnică. Așadar, în clipa în care tu ai făcut rugăciunile zilnice de 5 ori, Allah ți-a iertat păcatele care le-ai săvârșit între aceste două rugăciuni. De aceea împlinim rugăciunea, pentru că rugăciunea ne purifică de păcate, rugăciunea ne iartă greșelile pe care le-am făcut între două rugăciuni pe care le îndeplinim.